Ok, s-a uscat aici și acum suntem pregătiți să mai adăugăm încă un strat. Și ce aș vrea acum, aș vrea să mă joc puțin cu apa și cu umbrele ei. Să ne gândim puțin cum vine apa, cum curge ea și cum se joacă ea cu lumina pe care o prinde de la soare. Cert e că nu trebuie să ne gândim că o să ne iasă perfect din prima. S-ar putea să nu iasă nici dintre a doua. S-ar putea să nu iasă niciodată. Sau în ochii unora să nu fie perfect, dar în ochii noștri să fie superb. Bun. Începe să prindă așa o leacă de formă apa noastră. Parcă începe să pară mai multă apă. E o chestie de răbdare și să facem cât un pas în spate mereu și să ne uităm așa în ansamblu, mă, seamănă asta cu apă, e asta ce voiam eu să scot aici. Bun. Ia. Să ne gândim cum vine pe aici. Eu aș vrea să adaug, știți cum e, mai e cât un dâm, mai e cât o piatră mai ridicată și atunci volumul apei pare diferit. Da. Aici o să încerc să acopăr cât de mult pot ce aveam înainte și atunci vreau să pară că aici e mai învolburat apa. Super. Și cred că trebuie să ne gândim acum și la sursa noastră de lumină, unde e poziționată și cum o să cadă asta în apa noastră. De exemplu, cum o am eu aici, înseamnă că de aici umbra la copacul ăsta va cădea puțin pe aici,
dar în apă va fi puțin refractat, puțin pe aici. Și atunci eu vreau să pun la final, după ce termin cu apa, o combinație de alb cu puțin galben, să îi dau profunzime și putere, strălucire, exact acolo unde lumina bate în apă. Și chiar aș vrea, uite aici, să fac puțin mai puternic. Cumva să ne gândim și în per total cum arată apa noastră. E o apă care stă, e o apă care volburate, e o apă care curge încet, repede. Și în funcție de asta să hotărâm cum va arăta aceste forme ale apei, aceste lumini. Și un alt lucru care ar trebui să îl descoperim în noi este ce ni se potrivește mai mult. Un realism. Poate că nu ne place foarte mult să pictăm foarte real. Poate ne place să ne ducem puțin în abstract, să lăsăm mintea să creeze. Sau poate ne simțim mai bine când facem lucruri cu multe detalii. Cine știa? E de descoperit. Deci, cu alte cuvinte, să ne gândim puțin și care e rolul picturii în viața noastră. Poate fi doar hobby, poate vrem să trăim din asta, poate ne relaxează, poate e terapeutic, sau poate toate la un loc. Da. Vreau să delimitez foarte bine marginile. Știm că acolo pe mal, unde este apa puțin mai micuță, ea face o spumă așa specifică, ați văzut și la mare. Când vine valul, se sparge și atunci când el se sparge la mal și creează acea spumă albicioasă, ca o dantelă efectiv. Și vreau să surprind puțin, dar foarte puțin, căci nu asta vreau să scot în evidență aici. Cred că punctul forte a acestei piese va fi jaca de alb-negru și culoarea. Bun, ne gândim cum vine lumina, da? Și am zis că până la urmă nu vom muta sursa de lumină și va rămâne aici. Și atunci eu o să iau puțin, foarte puțin galben. Să vedem.
un atât de puțin galben, foarte puțin și nici măcar nu voi amesteca pe tot. Iau un vârf, amestec aici. În funcție de cât de bune sunt culorile voastre, cât de potente sunt, o picătură poate face diferența. De exemplu, pentru mine atât că doar un vârf din ce am pus e deja prea mult și atunci eu vreau să-l mai diluez puțin și mai fac puțin aici. Și ăsta de aici mi se pare suficient. Nu știu dacă se vede exact ce explic, dar este o ușoară tentă de galben. E doar lumina pe care o primește. Am grijă să nu iau foarte mult pe pensulă. Am stabilit că pe aici vrem să se vadă lumina și atunci trebuie să punem câteva accente. Și ia să vedem cum se duce ea așa. Vreau să observați că nu am pus lumină pe partea de apă care practic pare înăuntru. Doar pe vârf, doar pe ce era sus. Doar aici vreau să punctez. Și ați văzut că în apă, cu cât e mai aproape de lumină de sursă, spațiul pe care luminează e mai mic. Cu cât se îndepărtează, el este mai mare. Și când ne ducem și ne uităm la mare noaptea, de exemplu în lună, sau când apune soarele, o să vedem că cu cât el este mai aproape de mare, atunci când el atinge marea, suprafața luminată este diferită de cum este în larg față de cum este la mal. Bun. Să încercăm să vedem și partea asta. Ok. Nu vreau să adaug foarte mult. Poate și puțin aici. Uite aici la miresica mea, la fosta mea miresică. Nu mai este. Bine, e mireasă, dar nu mai e tabloul meu. Bun. Uite și aici cam că se mai observă din rochia ei. Ok. Bun. Ne întoarcem la oile noastre. Și anume, aș vrea să ne uităm puțin la copac. Dar asta în filmulețul următor.